Ne aflăm la piața de la Vârșeț. Euforia încă continuă după sărbătorile de iarnă. Acum lumea este entuziasmată pentru sărbătoarea care vine, adică Sfântul Ion, pe data de 7 ianuarie. Cum merg cumpărăturile? Slab. În sezonul ăsta slab merg cumpărăturile. Așa, ori mers. Nu pot să spun că nu, ori mers. Au bani, cumpără, care n-au, nu cumpără. Ce să facem? Cumpărăm necesar. Cine este necesar? Deci banii se duc de anul nou, de Crăciun, de... Păi, cum vedeți, piațele sunt pline, așa, în duceanuri tot iese lume, așa că... Prețurile sunt mai mari? Prețurile, da. Anul ăsta, da, sunt mai mari ca în anul trecut și numai ne regăsăm cum putem, așa. Cum a fost sărbători destul, atunci siguranța să fie mai slab. Deci a cumpărat tot de anul nou, tot în una merge și așa. Au fost foarte slabe. Foarte slabe. Foarte slabe și nu merge. Nu are lumea bani. Degeaba vine aici așa că facem cumpărături, să ducem la România, că la România este scump. De-aia venim aici, altfel nu, așa. Da, înseamnă prețurile sunt mai joase decât la România. Da, sunt mai joase și calitatea mărfii este mult mai bună, știți? Și chiar și pâine. Eu cumpăr pâine de la un albanez care e super calitate. Da, așa, și burecul și așa. Și prețurile, carnea și toate astea sunt mai ieftine. Uleiul iarăși este mai ieftin. Se pregătește lumea pentru Sfântul Ion. Se pregătește, da. Dar se pregătește cam cu măsură, că nu-ți bani. Luna ianuarie și februarie mai e luni de târg. Cumpărătorii sunt mulțumiți cu prețurile. Vor tot mai ieftin. Sunt entuziasmați de sărbătoare? Nu prea. Foarte supărați sunt de viața care este. Sunt foarte triști. Pensiile, tot să plâng că pensiile sunt mici. Nu le ajung banii, nu. Cum au decurs vânzările de sărbători? Foarte prost. Nu vreau mai mult. În comparație cu anii precedenți, mai slab sau mai mult? Pui așa să vă spun, nu-i ceva bun. Păi să vinde slab, n-are lumea bani. Da. Cum se pregătește lumea pentru Sfântul Ion? Păi depinde. Care cum are bani. Ne pregătim, că așa e obiceiul în care facem. Le așteptăm pe părințile. Da. Oare lumea face cadouri în decursul sărbătorilor de iarnă? Face cadouri, de obicei oamenii cumpără la muieri, nu la muieri de lor, ale lance. Cadouri pentru copii, jucării, aia obligatoriu. Fără aia nu este. Sau dulciuri și ciocolăți și de-alea prăstăi. Lor aia le place și aia le lubăm. În concluzie, majorarea prețurilor și criza economică au influențat asupra cumpărărilor și vânzărilor, dar totuși românii își păstrează tradiția. De la piața din Vârșeț pentru televiziunea Voivodinei, Vereș Venesă.